De la Discovery suntem, un reportaj pentru Prima TV facem. Comedii mari aici. Ia spuneți, domnul, ce momel folosiți? Deprindeți așa, record. Ia să vedem și unde. Momel de prost gust. N-ai băgat nimic la ghiozdan? N-ați băgat? Ce-ți fac? Țuică. Ia să vedem noi. Ia să vedem și peștele. Dar scoate-l mai sus, că nu se vede. Lasă-l, mă, că să... Cum ați reușit să prindeți așa? Nu pot, nici eu nu pot să... De repede. Nu pot să-mi dau seama. Nu, să... Partenerul dumneavoastră, unde este? Să ori că a venit pe el de acasă cumpărat, ori că... Nu pot să-mi dau seama. Da, domnule, să vedem omeala din mână. Nu mă las în gura, că le dau cu trincul, cu șații, cu... Da... Ei, comedii mari. Ce comedii, fii atent.